există. Nu. Și mulți alegători n-au votat din pricina aceasta. Deci, în continuare, pentru administrația publică locală, pentru decurs de 4 ani, să fie precăutate, să fie adusă la un nivel normal aceste liste electorale. Încă o dată, vreau să vă... Mai sunt foarte multe doleanțe, multe sugestii, dar dumneavoastră, după cum a spus și domnul judecător, deci lupta între partide s-a terminat aici, se începe o lucrare activă, cu succes, și să uităm de politică, o mai lăsăm într-o parte și să ne aducem aminte de oamenii care ne-au ales. Vă doresc succese, vă doresc realizări, vă doresc ca Cimișlia noastră, într-adevăr, să devină un oraș european, așa cum ne-am propus să fie. Succes! Permiteți-mi ca să vă felicit pe fiecare dintre dumneavoastră care sunteți prezent pentru nou Consiliu Orășănesc. Doresc sincer ca să avem o concurare fructuoasă în folosul cetățenilor, ca să auzim vocea poporului și totodată ca să ne lăsăm ca să lucrăm pentru ei, pentru folosul locuitorilor, ca să lucrăm, ca să promovăm orașul Cimișlia, ca orașul Cimișlia să progreseze, să prospere împreună cu noi, alături de noi. Noi suntem cei care putem lua parte la progresul orașului Cimișlia. Haideți ca să ne facem o echipă puternică de consilieri care, într-adevăr, ca să facem schimbările în orașul nostru, la noi acasă. Permiteți-mi totodată ca să-l felicit pe domnul Gheorghe Răileanu cu biruința care a luat-o la primărie. Dorim ca să-i oferim cuvânt. Domnul Gheorghe, poftim. Mulțumesc. Cu plăcere am să spun câteva cuvinte. În primul rând vă felicit pe toți cei care ați avut îndrăzneala să candidați, să participați la această confruntare. Este o confruntare intelectuală. Poate că unii locuri au avut și aspecte mai puțin nobile, dar în principiu s-a produs, confruntarea s-a terminat, avem în fața noastră 4 ani, 4 ani după care eu sunt sigur că veți fi puțin altfel, veți percepe mai bine ce înseamnă administrația publică locală, veți avea posibilitatea să vă formați o viziune mai amplă asupra problemelor unei localități, ce soluții pot fi aplicate. Eu cred că unii dintre dumneavoastră veți face și știință, masterat la Academia Administrației Publică. Sper că vom face ceva foarte important pentru oraș. Acum o mică replică. Listele electorale nu le face primăria. Noi le-am făcut vreo câțiva ani la rând. De la alegerile trecute, ne le dă așa cum sunt Comisia Electorală Centrală. Se cunoaște acest lucru. Și nici n-am avut dreptul să ne implicăm în aceste lucruri. Și telefoanele la fel. Asta e pentru că se terminează, cred că va fi și în eter, și telefoanele răspunde Telecom. Nu este problema noastră. Noi am comandat aceste telefoane, au fost achitate, eu sper că, și era cazul Telecomul să lămurească, să asigure bună funcționare. În privința lucrului, eu aș dori de la bun început să ne stăruim, să pătrundem în esența problemelor și, în primul rând, la legislație. Avem mai multe legi cu care o să lucrăm. Cea mai importantă lege, principala lege, este legea numărul 136 din 28 decembrie 2006, cu privire la administrația publică locală. Această lege stabilește foarte clar competențele Consiliului, în articolul 14, și competențele primarului, în articolul 29, competențele secretarului. Și noi trebuie să respectăm această lege. Practic, este legea de căpătâi, are niște defecte, nu este destul de perfectă, dar legea este dură și este lege, trebuie să o respectăm. Eu cred că de la asta și o să începeți. Studiem această lege.
Eu și până în momentul de față, vă spun sincer că aproape în fiecare zi vă răsfoiesc, pregătind orice document, încă o dată vizionez articolele și modificările la articole. Când ele sunt, și nu toată lumea reușește să urmărească aceste modificări, ele sunt și trebuie să ținem cont de ele. Avem și alte multe legi, pe urmă mai târziu să discutăm despre dânsele. Vreau să știți că la dispoziția primarului este un aparat care subordonează primarului ca putere executivă. Putere executivă care acționează și în baza legii 436, dar și în baza codului civil. Este principiul mandatului, mandatul care este acordat primarului. El conduce pe principiul unei persoane. Acest aparat o să vă asiste și pe dumneavoastră, dar prin intermediul primarului. Noi am avut situații când cineva făcea o dezordine totală în contabilitate, dădea indicații, nu ajungem la nimic bun. Așa că o să conlucrăm, eu sunt sigur foarte efectiv, o să fim atenți la tot ce o să doriți dumneavoastră și ce o să propuneți, inclusiv și interese personale. Să știți, vă spun de la bun început, m-am convins că nu a fost niciun consiliu și nici nu va fi, că nu sunt interese personale, dar aceste interese trebuie să corespundă legii, adică să încadreze în cadrul legal, să nu intre în conflict cu legea privind conflictul de interese, să-l declarăm acest conflict de interese și atunci totul va fi normal. Noi suntem oameni, fiecare are viață, are familie și vă spun că sunt și interese. Am o listă întreagă de legi, chiar mă gândeam să le citesc, nu știu dacă nu vă încarc prea tare memoria, legea 435, descentralizare administrativă, legea 239, transparența procesului decizional, legea 982, accesul la informații. Noi suntem obligați, ca și oricărui cetățean și dumneavoastră, să vedem informația solicitată în timp de 15 zile lucrătoare, dacă această informație se solicită în conformitate cu legea privind accesul la informații. Este legea privind petiționarea, acolo sunt 30 de zile pentru soluționarea problemei. Legea 16 și conflictul de interese. Legea 121 este o lege foarte importantă, o să ne întâlnim foarte des cu ea. Este legea privind etatizarea și administrarea proprietății publice. Vreau să vă atenționez la o lege 397 privind finanțele publice locale. Iată, prima lege care v-am spus-o, 435, privind descentralizarea administrativă și ultima lege, sunt cele mai importante documente privind autonomia noastră locală, autonomia decizională, ceea ce ne face pe noi, într-adevăr, să administrăm această localitate. Încă o dată vă felicit cu onoarea de a fi consilier. Eu tractez puțin altfel termenul de consilier. Este Consiliu și noi sunteți membri al Consiliului. Iată așa, un Consiliu, adică un organ deliberativ care se sfătuie și până la urmă, în mod colectiv, adoptă niște decizii importante. Eu cred că încet cu încetul noi să ne clarificăm care sunt competențele primarului și a Consiliului. Eu am în principiu, nu mă implic niciodată în competențele Consiliului. Același lucru va fi necesar și din partea consilierului. Cum ne implicăm, cum să scântei, ajungem în instanță și, pe urmă, ne convingem, cu toate că nu e efectiv nici hotărârea este prin instanță de judecată. În rest, noi o să facem aici reparație. Avem numai 2 consilieri din mandatul trecut. Este foarte puțin. Poate este rău, dar poate fi și bine. Adică terminăm cu niște practici și începem a lucra în alt mod, mult mai corect. Dar acești 2 consilieri sunt martori că la începutul anului noi am vrut să alocăm 250.000 de lei pentru reparația sării de ședință, amenajarea ei, dar Consiliul a hotărât să nu voteze, să lese acești bani, să vă lese la discreția dumneavoastră, să hotărâm cu alt Consiliu. De atât așa am întâlnit alegerile locale într-o primărie destul de jertferită. Noi am pornit reparații în aripa dreaptă și stângă, etajul 3, am făcut acoperișul și încet trebuie să coborâm în jos. În aripa aceasta am coborât puțin, am făcut ceva, o să faceți cunoștință cu toate birourile, dar sala, cu părere de rău, încă nu este făcută, nici n-am început. N-au fost alocați bani și nu s-a făcut acest lucru.
Vă doresc succese. Astăzi cred că o să alegeți comisiile consultative. Este pregătit proiectul de decizie. Dacă sunteți gata, o să faceți declarație privind constituirea fracțiunilor. Dacă nu sunteți gata, puteți să faceți această declarație la următoarele ședințe a Consiliului. Fracțiunile pot fi formate de un partid, dar pot fi și câteva partide să se unească, să formeze o fracțiune. De fapt, au posibilitatea să formeze fracțiuni doar 3 sau 4 partide din Consiliul actual. Astăzi este obligatoriu să formăm comisiile de specialitate, consultative de specialitate. Fără dânsele, nu putem să mergem mai departe. Pentru că aceeași lege 436 spune că fără avizul comisiilor consultative de specialitate, nu ai dreptul să precauți, să introduci în ordine de zi și să precauți întrebare la ședințele Consiliului. Eu vă dau un sfat pentru că o să conlucrăm cu comisiile și vreau să fie cât mai efective, cât mai competente, să vă terminați foarte serios la constituirea comisiilor. Fiecare o să-și declare dorința ce comisie dorește să activeze. După ce formați componența comisiilor, o să vă convocați împreună, să fiți asistați de secretarul Consiliului, care vă asistă permanent. Totodată să știți că lucrează sub autoritatea primară. Și împreună o să primiți decizie cine va fi președintele comisiei, cine va fi secretarul comisiei. Să știți că acest lucru nu este bătut în cuie, pe veșnicie. La o ședință, peste o perioadă de timp, dacă ceva se întâmplă, puteți să vă schimbați președintele, secretarul, nu este problemă. Eu cred că astăzi ar fi fost interesant, în principiu, să discute o întrebare: cum o să prezidăm ședințele Consiliului? Poate fi prezidate în ordine alfabetică, adică să ia, astăzi a fost domnul Pavel Alexandreanu, chiar este litera A, și merge după alfabet. Și atunci, aceasta este o variantă, cred că destul de bună. Atunci ar putea toți consilierii să facă acest lucru, să prezideze ședința. A doilea variantă este, la ședința de astăzi, să alegeți președintele pentru ședința viitoare. Ce dă aceste două modalități? Că președintele comisiei poate să conlucreze cu specialiștii primăriei și cu comisiile de specialitate să se pregătească. Când vine în fața Consiliului, când prezidează ședința, el de acum știe tot. Toate subtilitățile problemei și poate să le prezintă bine, poate să organizeze dezbateri de mai efectiv, ca să nu pierdem timpul mult. Și este practica care am avut-o în trecut, când, înaintea ședinței, chiar la ședință, se alegea președintele. El venea, avea ca o surpriză, nimeni nu știa cine va fi președinte, primea aici pachetul de documente, câteodată se mai zăpăceau. E drept că noi avem înregistrarea audio la toate ședințele și, până la urmă, procesele verbale ne clarificăm. Dar vă spun că ar fi foarte bine dacă am folosit una dintre cele două metode de lucru. Cred că se poate de mers mai departe cu programul. Vă mulțumesc pentru atenție și succes la toți! Stimați consilieri, în conformitate cu articolul 13 al legii 436 din 28 decembrie 2006, la prima ședință de constituire se dezbat doar chestiunile cu privire la aducerea la cunoștința hotărârii privind atribuirea mandatelor, care a fost de către domnul Ion Palade citită. Și la punctul 2 avem inițierea constituirii fracțiunilor, alianțelor și a blocurilor. Aș vrea să aduc la cunoștință procesul verbal al adunării consilierilor de pe lista Partidului Comunist din Republica Moldova, prezentată astăzi la 10 iulie, cu privire la formarea fracțiunii Partidului Comunist în Consiliul Orășnesc Cimișlia. Dacă mai sunt careva solicitări din partea altor fracțiuni, vă rog să veniți cu propuneri. Pentru următoarea ședință. Pentru următoarea ședință. Referitor la chestiunea cu privire la inițierea constituirii comisiilor consultative de specialitate. A fost pregătit un machet al deciziei. Voi atribui fiecărui președinte de fracțiune sau de grup al partidului, pentru ca dumneavoastră să decideți sau să vedeți cu propuneri referitor la comisiile de specialitate. Din partea Partidului Popular, blocul electoral, cui aș putea să transmit?
Partidul Democrat. La elaborarea proiectului s-a ținut cont de regulamentul cadru aprobat prin legea numărul 457. Pentru ca Consiliul să funcționeze, este necesar a aproba acest regulament. Însă, pentru că el nu este avizat de către comisiile de specialitate, nu putem la moment să lucrăm cu el. Propunerile din partea consilierilor referitor la